Îmi place așa. Când am chef să lucrez de acasă, lucrez de acasă. Când vreau să schimb perspectiva, caut un spațiu în rețeaua Pluria. Iar am uitat să dau check-in. E super simplu de fapt, doar că aici chiar mă simt ca acasă. Așa că aleg un spațiu pe gustul meu, unde găsesc tot ce am nevoie și nu mă gândesc că nu am loc sau nu merge Wi-Fi-ul, imprimanta merge. Uite, așa întâlnesc oameni noi, care tot pentru experiența asta au venit. Într-un fel, și ei sunt colegii mei, chiar dacă nu lucrăm împreună. Așa, unde am rămas? Da, asta mi-a lipsit cel mai mult, echipa. Nu e deloc ușor să lucrăm la proiectul ăsta prin webcam. Credeți-mă, am încercat. Am cel mai tare workflow cu colegii mei când muncim cot la cot. Așa e mult mai bine. Mă întâlnesc direct cu echipa mea și cu clienții într-un loc potrivit pentru ce avem de făcut. Și gata pe ziua de azi. Deci, unde lucrăm mâine? Pentru că putem să alegem orice locație din lista lungă de la Pluria. Unii vor mai aproape de casă, alții mai aproape de sala de yoga. Eu mă duc după ce-mi face cu ochiul. Îmi place. Verific să aibă ce-mi trebuie și book. Așa se adună zilele bune, lucrând eficient în mediul tău preferat. O nouă zi, un spațiu nou. Sau poate un alt oraș.